Salutare tuturor! Astăzi conduc cu BMW M3 Sedan, care face mereu edit despre el, cu Cook Pardon, despre multe mașini M4. Și astăzi o să conducem pe sector 8 eliminare. Hai să începem! Ok, aștept pe sector 8 BMW M3 Sedan și 8 Racers. Ok, aici sunt mașini mai noi. Ce o să vedem? Că eu nu i-am dat un pro la mașină. Și o să vedem cine se dă șmecher cu mine, că nimeni nu se pune cu mine. Coagula... Bă! O să facem alte videoclipuri cu mașini. Scuze că vorbesc română, dar nu-s la NSG Class ca el. Au făcut face reveal, dar mi-e frică să fac face reveal, dar nu-mi fac niciodată. O leacă că sunt un bravo persoană. A fost eliminată o persoană 8. Ok. Decât sunt departe de 1 kilometru. Uite-ne aici. Astăzi mai fac mai multe videoclipuri. Că shorts-uri pot să le fac. Uitați pe Rival. Primul episod, scuze că am scris italiană, că știu și eu o leacă italiană ca la Amis. A fost dat acasă la el. Și nu știu nu știu de ce vorbește română sau de ce scrie italiană. Puteți să scrie română. Și de ce face audio cu videoclipuri în române? Nu să înțeleg asta. Deci când o să ajungem 150 de abonați, o să facem un streaming cel mai fain cu o mașină epică. Și o să vedem cu șmecheria cu ce puteți câștiga. Uite-ne că puteți să câștigăm aici. Ok. Mai fac drift ca să mă duc o leacă. Oh my. Bă, aproape mor. Eu sunt cel mai bravo. De cât eu fac video în fiecare zi. În 26 iunie am făcut un singur videoclip. Că nu știu ce video voiam să fac. Asta nu știu ce video pot să fac. Dar spuneți-mi voi. Și puteți să scrieți un comentariu ce video pot să fac. Dacă vreți, puteți să suneți dacă mai fac comedii sau videoclipuri, alte episoade sau videoclipuri neamuzante cu G-Class, Testarossa, McLaren și Audi, care este personajul. Shit! Edicomping. Mă e repede că după pierd. Mă suntem în 3. Ok, să câștigăm această cursă importantă. Mai fac alte episoade foarte faine. Și o să mă dau mare șmecher. Și o să vă spun că discuția asta e foarte importantă. Aici că dacă cineva se abonează la canalul ăsta, o să vă abonez la canalul vostru. Dacă nu, vă scrollez videoclipurile voastre dacă nu vă abonați prima la canalul meu. Că eu sunt cel mai important. Ok, am câștigat. Eu fac mereu video. De obicei el e pedepsit că 7 zile sau o săptămână sau o lună. Au făcut face reveal. Au făcut și cu fratele și cu my bro, cu fratele său și cu vărul său. Nu o să credeți așa, nu?
Că nimeni nu-i scrie comentarii. Deci, abonați-vă pentru multe videoclipuri. O zi bună!